Postat videoclipuri noi. N-am mai postat videoclipuri 2 că, na, putoare ce sunt și eu. Și, na. Harta nouă nu prea pot să o joc. Din ce cauză? Îmi dă lag. Îmi dă FPS-uri puține. Și nu știu dacă e să joc multiplayer. Hai că ăsta e bun de ceva. Mamă, 10 gloanțe. Ia uite. Bă. Bă. Dă bandaje că mor aici. Dă bandaje că moare ăsta aici. Da. Când e să am și o calculator mai bun, o să jucăm pe noua hartă. Dar deocamdată vom juca. Fac. Alt prin Kindle din asta. Deci nu știu câte hituri le trebuie la ăștia. Da. O să luăm și semințe că ne va trebui. Nu știu. Hai că iau și... Mamă, da, chiar nu am spațiu. Și ăsta ocupă doar atât. Nu? Da. Doar atât ocupă și... Alea sunt semințe? Da. Sunt bălău acolo. Nu știu pe care să-l iau. Da, a făcut o prostie. E și ăsta. Vai de capul tău. Aoleu. Încă un hit, hai, încă un hit. Așa. Abia 30 mai are. Ce? Aoleu. Unde, Doamne, te duci tu? Două glonțe de shotgun. Și uite shotgun-ul. Ia-l pe ăsta. Mă, n-are cine știe ce, dar... Doamne ajută să meargă. Nu, e de ăsta de scuipă futuți. Zombiu, mătii. E de ăsta de scuipă. Și nu-mi place deloc. Nu.
A, uite un alt crossbow. Ioi, ghiostane. Da. O lopată. Asta cât are? 58. Deci hai că merge. Le vom luta pe toate, că asta... Cum dracu să-i spun? Tomato. Parcă ăsta are mai mult spațiu, nu știu. Unde vreau eu să vă fac baza va fi la asta, la military. Iar military... văd ceva acolo. Na, du-te naiba. Lasă-mă. Astea sunt gloanțe pentru sport shot. Ăsta e. Shoot-el. Trebuie să-l ia. Mă... Cred că atâta, că nu prea mai văzut nimic nou. A, sunt lângă oraș, bă! Tâmpitule. Prea handicapat sunt uneori. A, și dacă e... Dă, Doamne, să găsesc de-alea, de scoate toxicul ăla. În dracurile se spune. Mă rog, le vom găsi noi. Știu cum arată la culoare și la formă. Dar așa la nume nu știu. Adică coasa asta. Așa. Ui. Mă rog. Dacă mai vreți să mai jucăm jocul ăsta, 5 like-uri și ne auzim. Acolo. Acolișucă. Pam. Deci sunt nu chiar lângă. Știu că e încolo. Are câine din ăla? Sper că nu. A, dar are... Jocul are ceva cu dăștia. Not bad. Cât are? Dă-l încoace. Calibru. Aoleu, unde e? Dă bandajele alea cu mor. Cu grenăzi. Am abilități, da. Încă un military knife. Tu, Doamne, ce bine am găsit. Încă nu am armă, dar dacă e,
O să găsim. Acolo, ia să vedem. Puh, ce m-a speriat. E bune și țepurile alea. Acum, na. Prima dată unde o să mergem noi va fi la pod. Că mai sunt chestii de la military. Așa. Blueberries. Blue. Hello. How are you? Da. Hai să vedem ce specimene mai găsim. Fix de crawler, ziceam eu mai devreme și ia uite-l. Doamne. Bă, fix acolo la spitalie. Tu ăla în gură. Ce mai avem pe acolo? Mașina care va fi de folos. Mai pun și eu iteme pe acolo. Îl nimeresc aici. Ce țintă am. Sunt sniper. Mai este unul. Da, uite-l cum mai e. Ăsta e helmet. Opa. Ce fericit e. Îmi găsește și el iteme de la militari. Omoară-l pe jegosul ăsta. Acum chili top. Nu prea văd o schimbare deloc. Pă, le iau și eu la mișto. Așa. Avea scările alea, dar nu mai știu. Uite. Fix de scări, ziceam. Bă. E uneori o șansă mică să fie zombalău ăsta mare. Ok, că am găsit ceva. Găsiseră și eu ceva bun. Antibiotic. Dă-le încoace. Până și ăsta, cum să nu. Nu cred că e ăsta. What? Mișto. Da, văd că nu prea are chestii. Deci nu e asta, e la spital. Acolo mai găsești tu. Mamă, pe cine am găsit? Sper doar că ați văzut înainte. Wow. Wow, ce frumos. Mă, shotgun-ul ăsta cred că nu mai trebuie.
Gata, mă, ia uite-l. Ia uite-l, tată. Are și night vision. Ca lumea, mă. Oh, uite cât spațiu are. Bun. Cărămizi. Metal sheet. Shit. Căcat. Hai să vedem. Ceva să colectezi 100 de iteme. Nu, ăsta da. Ăsta da. Da. Futuți! Câinele mătii. Fix de ăla-mi trebuia. Baterie. Bă, nu cred că îmi trebuie broți. Ăsta cât are? N-are baterie deloc. Bine că am luat și bateria. Dar asta cât spațiu are? Prea puțin. Nu trebuia să iau bateria. Futuți! Chemical. Hai să vedem. În altă parte. Aici. Da. Da, de ce nu? Paste, bă, paste. Văd că la unele îmi dă. Deci nu e un semn bun. Îmi dea pastele alea, uite-le. Așa. Nu. Da. Da. Bun. Ăsta da. Ăsta ce e? Că mai am câteva chestii. Stamina. Și ăsta. Are aici o katană. Dacă e să găsim. Dificultatea la ăsta este pe hard. Adică să mă mănânce ceva. Un pistol. Yuri magazin. Și cam atât. Deci dacă am găsit muniție pentru bizon, e un semn bun. Că asta înseamnă că o să-l găsim undeva. Văd că aici nu e nimic. Un revolver. Mai dă și tu din astea. E bine. Sport shot.
Bă, dar văd că sunt numai gloanțe de sport shot. Deci înseamnă că putem să le luăm și pe astea. Dar nu știu ce gloanțe. Fuck. Nu știu ce gloanțe îmi trebuie la sport shot. Nu știu ce gloanțe îmi trebuie la sport shot. Fuck. Deci am găsit ceva, doar că na. Prea nimic. Da, mie alea am... Da, bă, că nu le mai am. De suci. Aoleu. S-a trezit și ăsta. În realitate. Mă, nimic nou până acum. Binoclu. Cum să nu? Bă, că n-are motocicletă acum. Când mai mă jucasem eu, găseam motocicletă de fapt. Motoscârța. Ce are? Pentru pistolul ăla, dar nu cred că îl găsim. Gloanțe de shotgun. Da, nu-l găsim. Ăsta e pentru sport shot. Atunci ce gloanțe trebuie? Cred că găsim la fermă acolo. Ok. Uite, Doamne, am văzut eu spitalul ăla. Aoleu, am trecut deja. Yep. Nu mai știu unde. Dar lasă-l. Asta e. Hai măcar la militari acolo. Măcar ceva să fie. Nu? Așa putem să ridicăm. Că vrea mușchii. Știu care range-ul ăla până la sign-ul ăla. Nu? Mai departe. Nu știu. Big Boom Fireworks. Bă, da chiar, The Fireworks. Păcat că n-au pus la Washington. Nu? Da, Washington. Acolo, aici trebuie să fie, mă. Dăm de bulldozerul ăla. Aici ce e? Prea mic. Nu prea văd la distanța asta. Dar văd că afară nu prea este. Ba da. Ba da. Nu este buldozerul, dar e de ăsta de bubuie. Și nu-l suport. Bă, tu mori? Moare.
Ce o să-mi trebuiască mie va fi... pe 90. Se va lua. Propunerea voastră va fi unde și cum va fi baza. În afară, mai pe lângă sau aici? Nu contează la ce turn. Asta va fi propunerea voastră. Eu nu mă bag. O să las cum va fi. Pam. Ia câine, du-te. Mi s-a părut mie sau erau doi de aia de scuipă? Sniper. Eu îi duc acolo unde trebuia să merg eu. Deștept. Dinamită. Ia uite-i trecu jegoși. Hai să căutăm aici. Metal pipe. Grenades. Nails. Nu snail. Un pickaxe. Duct tape. Trebuie să fie ceva bun acolo. Flashbang. Ioi! Bă, bune! Nici mișto. Arunc săgețile pentru ăsta. Îl pun pe ăsta. Bă, așa. Arunc. Cred că arunc pe ăsta, că nu prea mai e bun. Mamă, ce are al meu. Bă, sunt mândru. Pentru mai. Să-mi spună careva în comentarii ce vrea să însemne cheia asta. Țin minte că e o șansă mare să găsim Deagle-ul. Deci dacă e... Alo... Bă... Ce sta cât are? 12. Nu contează. Ce o să conteze... Ce o să conteze... Va fi asta. Tu-i, Doamne! Acum l-am băgat de seamă. Mi-mi place M4 ăsta. Ori. Mi-mi place mult arma asta. Și numai cu ea jucasem. Zombie ceva? Nu. Iată-l și pe ăsta.
Bă, nu ăsta. Nu ăsta. Altul. Ăsta e pentru alt boss. Cred. Apar, da. Ce o să trebuiască noi să fie, va fi muniție. Mai dă-le și pe astea. Na, sunt bune de ceva măcar. Așa. Sunt uneori bune de ceva măcar. Ăla de scuipă. Mori. Asta ce, doamne, mai e? Ok. Missing space. Bă, așa. Trebuie să-mi fac curățenie la inventarul ăsta. Yellow. Bă, altceva nu prea nimic. Zici că sunt asasin. Mamă. Doamne ajută să mă salvezi asta. Hai că m-a salvat. Ce? Mai e altul? Doamne ajută. Avenger. Send back. Ăsta te călărește. Te călărește. Îl iau pe ăsta. Avenger. Spate. Aici am luptat. Scuipă că vomiți. Vai de capul tău. Nu e rău deloc. Mamă, n-are deloc baterie. Uite, de-aia trebuie să mai păstrăm noi. Nu gloanțele, ci paste. Detonator. Păi și este, mă. Ce, Doamne ajută-mă, pot să fac eu cu detonator? Nu știu. Ia uite. Tu, Doamne. Și mai trebuie. Horde Beacon. Ce, Doamne, ăștia și e și ăla. Oh. Dar ce poți să faci cu asta? Habar n-am. Un ce? Poți să faci asta de plantație.
mai mare. Am înțeles. Bă, uite-mă, paturi. Când e să mor. Acum, na. What? Bă, că mai am undele. Și nu l-am băgat de seamă. Mai bă, cam atâta a fost. Uite, aici n-am luptat. Nu prea nimic. Hai bă, cam atât a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați like, subscribe. Poate o să mai postăm ceva. Poate o să mai jucăm împreună. Da. Puh! M-ați înjurat. M-ați înjurat, firea aia, naibii să fii. Ăla care mă înjură într-una. Firea aia, naibii să fii. Așa. Eu dacă e mai postăm mâine, poi mâine, când e să am eu timp. Și ne auzim mâine. Pa, pa!